Bine ne-am regăsit, dragilor! Astăzi avem un nou episod, un invitat special, un om din zona mașinilor clasice cu poveste și cu istorie și mă bucur că l-am alături de noi. Emil, bine ai venit la podcastul nostru. Mulțumesc! O să încercăm în timpul scurt, pentru că podcasturile sunt destul de scurte, să vorbim un pic și despre tine și despre evenimentul pe care îl organizezi de 2 ori pe an la Călăraș. Aș vrea să mai precizez că acest episod este făcut cu ajutorul sponsorului nostru Rectol, uleiuri dedicate mașinilor clasice și nu ezitați să le încercați, deoarece chiar și Emil a avut o experiență. Schimbă destul de mult cum se aude motorul și cum funcționează. Sunt cu aditiv de zinc și a crescut presiunea cu 1/2 de bar. Am văzut la ASL-ul pe manometru, deci sunt chiar ok. Sunt uleiuri testate, deci atunci putem să... Confirmăm. Emil, încă o dată, bine ai venit! Mulțumesc de invitație și, în primul rând, jos pălăria pentru ceea ce faci și chiar le mulțumim și membrilor fondatori că au făcut acest club, că altfel noi doi nu ne-am fi cunoscut, nici pe Iulian nu l-aș fi știut și această pasiunea noastră ne-a adus unde suntem aici. Chiar nu știu dacă în viață puteam să ne... Aveam șanse, dar poate destul de infime ca să ne cunoaștem, să facem... să legăm această prietenie. Cred că ăsta e unul din punctele forte în zona asta de mașini sau orice alt hobby, când oamenii reușesc să interacționeze având un punct comun și atunci să leagă o legătură mult mai, nu știu, strânsă sau... Da, chiar este o familie destul de mare și de strânsă. Ai nevoie de o relație, de o îndrumare, de un meseriaș, știi, suni stânga-dreapta și reușești să afli ceva, să te descurci. Mai ții minte cum ne-am cunoscut noi? Da, știu cum ne-am cunoscut, la o retroparadă la București, erai cu BMW-ul. 2000 CS. Cu ăla alb, 2000 CS-ul. Da, așa, te-am contactat, a fost chimie la primul contact și de atunci am rămas prieteni și suntem... La fiecare eveniment suntem împreună. Cred că a fost, dacă nu mă înșel, printre primele evenimente, eu fiind mai de curând în zona asta la care am participat atunci și m-am simțit oricum destul de onorat prin faptul că eram dintr-un eveniment invitat la un alt eveniment și m-am simțit bine și cred că am venit chiar cu vreo 2 sau 3 mașini atunci. Da, ai venit atunci, am stat cu Salvatore și a povestit cum a ajuns în Napoli cu mașina și s-a întors cu trenul, ți-aduce aminte că i-a furat mașina. Deci, oricum, atunci aveai pe eveniment, nu știu, 30 de mașini? Cam așa ceva, da. Adică reușeai destul de greu să strângi la momentul ăla mașinile în eveniment. Da, pentru că nu erau nici atât de mulți membri și pasionați. Încet curentul acesta a luat amploare și la noi în România și promovându-l, oamenii au văzut, unii și-au adus aminte de tinerețe, alții dornici că erau copii și au văzut în film o mașină și acum probabil fiind la un preț mai accesibil și au putut să-și o achiziționeze și încet chiar am reușit și noi la Călăraș să... Când a fost prima ediție la Călăraș organizată? În 2017. Vreau să precizez, ești președinte la Retromobil pe județul Călăraș. Da, filiala Călăraș. Filiala Călăraș. Da. Când a fost primul eveniment? Primul eveniment a fost în aprilie, în 2017. Deci la anul, teoretic, faci 10 ani de la primul eveniment. Da, facem 10 ani. Avem acum 2 evenimente pe an. De la an la an am învățat să facem evenimentele mai deosebite. Avem și... Cum, față de acum 7-5 ani, deja locurile tale sunt oarecum restrânse față de doritorii care își doresc să ajungă la tine la pentru eveniment. Că sunt limitate locurile la eveniment. Aș vrea să dăm voie la toată lumea dornică să vină, dar suntem limitați din mai multe puncte și financiar și logistic și atunci de la an la an căutăm să împăcăm pe toată lumea, să prindă fiecare un eveniment la Călăraș. Avem Daciile care sunt mândria istoriei automobilistică românească, toată lumea are o poveste și întotdeauna când este o poveste bine spusă și o poveste bună, aia va dăinui
timp, cum de exemplu Răzvan de la Giurgiu a povestit la Mercedes Classic că în mașina care o are acum, el s-a născut în mașina aia, maică s-a în drum spre maternitate, el s-a născut în mașina aia. Deci sunt povești care vor dăinui foarte mult timp. Poate există povești foarte frumoase la membrii din zona respectivă sau deja care îi cunoști. Mi-ar face mare plăcere unii dintre ei să ajungă la noi în podcast, să spună povestea asta, să rămână, pentru că poveștile trebuie să rămână undeva, exact, ca și generațiile următoare, dacă își doresc, să le poată vedea peste ani și ani. Chiar ar fi frumos să când ai să vii la Călăraș, chiar am să-ți aduc 2 prieteni care vor spune niște povești fabuloase. Acest podcast este despre povești. Este despre poveștile legate de mașini și de oameni. Și ăsta a fost motivul principal pentru care am creat podcastul, tocmai ca oamenii să-și împărtășească poveștile, pentru că sunt întâmplări și amintiri care nu trebuie uitate. Da, pentru că în spatele fiecărei mașini istorice există câte o poveste, câte o povestioară. De exemplu, știi că mie mi-a dat meseriașul foc la Seleu și am muncit la el 3 ani jumate. Prima dată când l-am achiziționat din state, mașina în poze arăta impecabil, Andrei Andronic e martor. Primul lucru care l-am cumpărat la mașina aia a fost paravântul, că am zis că ajunge un matriculez și plecăm. Și, de fapt, după 3 ani jumate am reușit să termin mașina. Ce diferență! Și iar prima piesă a fost paravântul, că nu trebuia să-i fac nimic. Exact, astea sunt, de obicei, am discuții foarte multe cu oameni când spun, dom'le, am văzut o mașină ieftină, că de ce e scumpă, poate la noi în showroom sau... Și oamenii încerc întotdeauna să le explic că nu tot ceea ce vedem în niște poze e realitate sau e ceea ce credem noi. Și uite, tu chiar ai trăit o experiență de genul ăsta, mașina din punctul de vedere era lacrimă și da. când, și când am ajuns, ți-ai dat seama că au fost 3 ani de muncă. Da, 3 ani jumate de muncă am muncit și ca și o paranteză, după ce am terminat mașina, am plecat la un drum mai lung cu soția cu Seleu și am parcurs 10 kilometri maxim care face curent. E zgomotoasă. Ai acopero. Și după 3 ani jumate am mers primul drum lung, a fost cu mașina acoperită. Da. Dar acum știi cum e? Happy wife, happy life. Exact, așa este. Da, n-am avut ce face. Și de atunci n-ai mai luat o mașină ca să nu mai te acoperi. Nu, am lăsat-o să o conducă ea, ca să așa, nu mai și aud. nu mai are probleme. Da, că nu mai are cui să vai. Bine, eu cu mașina aia personal am făcut drumul de Bulgaria. Atunci când am fost la eveniment, când mi-ai dat o mașină și am făcut și eu vreo 500 de kilometri atunci. Da, ai făcut, am mers. Adică nu, mașina acum e în mințilei, dar ca toate mașinile au niște povești în spate. Deci, care asta tu ce mașini deții în momentul ăsta în zona de mașini clasice? Am un Cadillac Eldorado din 1977, echiparea Biarritz, echiparea de top, un Mercedes SL Euro 107 din 73 și mai am un E34 din 93, ăsta e ultima achiziție. Și am avut prima mașină cu care am intrat eu în retromobil, a fost o Dacia. Și unde? 1300. Am vândut-o. După 1 an jumate, 2 ani, i-am dat mesaj tipului care a cumpărat-o de la mine dacă vrea să o vândă. Pentru că a fost prima mea interacțiune cu oamenii, cu grupul retromobil, cu asociația. Eu, de exemplu, la început, când am atestat mașina la noi în Călăraș, nu era decât un tip care avea o mașină atestată, nu știam de acest eveniment. Nu știai de fapt cu ce se... Zero, adică nici nu se făcuse la noi în oraș, nu aveam nicio cunoștință și era acea taxă de primă matriculare, o lege aberantă a noastră. Și ca să nu plătesc taxa aceea, am căutat pe net și mi-a dat Clubul Vehiculelor de Epocă. Nu știam că retromobilul e forul tutelar și astea. Și am atestat-o și am primit un mail la vreo jumătate de an, nu mai știu,
că se face raliul Transfăgărășan la domnul Lontoș, nu, raliul Transalpina sau ceva. Și am făcut primul meu eveniment, a fost la domnul Lontoș de la Vâlcea, cu Dacia, nu era segmentată, nu e cum am luat-o de la fostul proprietar. Țin să spun că mașina era, când m-am dus și am văzut-o, era în garaj, învelită cu pături. Nu avea husă, și era mașina de suflet a omului și am achiziționat-o de la el. Și așa am reușit să intru în această mare familie. Păi și n-ai mai reușit să recuperezi mașina? Nu, că a spus că mi-a răspuns, am pe Messenger răspunsul, a zis că asta e o ocazie unică în viață și că așa ceva nu se vinde. Și a cumpărat-o un băiat din Târgu Mureș. Da? Da. Și l-am invitat la Călăraș și am zis, când ai timp... Să vină cu Dacia și să facem schimb, să mai mă urc în ea, să mai dau o tură. Tare curios, mai ții minte cât ai vândut-o atunci? 2700 de euro, 2500, ceva pe acolo. Ai fost dispus să plătești dublu pe ea acum? Să știi că aș da, pentru că e prima mașină. Dar nu cred. Eu cred că și valoarea e dublă acum. Nu cred că doar că ai dat tu. Da, dar e sentimentul ăsta, că știu ce am făcut la ea, cum am umblat, ce încântat am fost. Și de acolo am văzut evenimentul și am zis, am mai fost la încă după aceea... Nu am mai fost la... Ba da, am mai fost la un eveniment și am zis, hai să fac și eu pentru călărașul meu. Și așa am început să fac evenimente la Călăraș, pentru că mi-a plăcut ce am văzut la domnul Lontoș și cred că la Buzău am mai fost. După aceea am aflat că retromobilul este forul tutelar, că nu știam, de exemplu. Câte mașini ai avut tu la primul eveniment în 2000? 23 de mașini am avut. Ai strâns deja la primul eveniment? La primul eveniment 23, da. M-au ajutat Răzvan Bădulescu, atunci era Coconoiu președinte și au sunat, dom'le, hai că se face la Călăraș, au sunat câțiva membri și au venit la Călăraș. Multe mașini au venit din alte județe, pentru că voi nu aveați în Călăraș noi nu aveam mașini în Călăraș. atestate, nu? Mai era Duțu Ionuț cu o mașină, o Dacie, eu cu o Dacie și cam ăștia eram la vremea respectivă. Nu aveam mai mulți membri. Dacă avea un buget nelimitat, care ar fi mașina visurilor tale legată de mașina clasică care... Dacă e legată de buget, poate nu e legată de buget, dar care ar fi mașina care... Mai cu inima, aș alege Dacia, că e prima mașină. Cu Dacia acum, dacă vrei. Cu aia ai învățat mecanică, cu aia ai făcut școala de șoferi, cu aia ai plecat în primul concediu. Adică mulți poate nu înțeleg, dar când ai mers cu prima ta Dacia, ai multe amintiri. De exemplu, vin românii și se uită la o mașină americană. Nu, se uită, da, cât ce motor, cât consumă, cam astea sunt întrebările. Dar când vede Dacia, zice, Doamne, ia uite, Dacia, cu asta am fost în concediu, cu asta am cărat porcul, cu asta am făcut conducere. Poate că după ce am intrat și noi în democrație, să zic așa, eram disperați să scăpăm de Dacia. Da, le-am aruncat adică la gunoi, mașina străină devenise un must. Da, acum oamenii și le doresc și dacă vezi nostalgia lor, zice, Doamne, am avut-o și am dat-o ca fraierul la Rabla sau am vândut-o, păi uite, mașini dacă bune. o opream, da. Tineretul poate că nu mai sunt așa atașați de Dacia. Da, vorbim de tineretul din anii 90 poate, nu sunt au trăit, dar... atașați de mașinile care sunt din anii 90 în sus, pentru că au văzut filme, au văzut, s-au plimbat, poate bunicul sau tatăl l-a plimbat cu un Mercedes V124 sau cu un BMW și ursuleț, habar n-am, și le-au rămas astea aminte, cum nouă ne-au rămas Daciile. Hai să revenim puțin, pentru că în curând va fi evenimentul de la Călăraș. Da? Vreau să povestim puțin despre el și îmi doresc ca episodul ăsta să urce înainte de eveniment, ca oamenii, chiar dacă nu pot participa poate cu o mașină sau nu dețin o mașină, pot veni la Călăraș să vadă mașinile prezentate și aș vrea să spui tu puțin despre eveniment. Când va fi,
cât va dura și am înțeles că anul ăsta va fi oricum la Călăraș și în altă parte. Anul acesta îl avem pe data de 9-10 mai. Pe data de 9 va fi la Călăraș, pe platoul din fața prefecturii. A doua zi vom pleca la Slobozia, în județul Ialomița. Acolo nu s-a făcut niciun eveniment. Și căutând alternative ca colegii să nu se plictisească și să fie mereu ceva nou, am fost la domnul primar de la Slobozia și foarte încântați de propunere și mergem și la ei pe 10. La ei nu s-a făcut niciodată niciun eveniment cu automobile istorice. Sperăm să le placă celor din Slobozia. La Călăraș... Dar la Călăraș pe platou, dacă poți să ne dai niște repere de ore, cam cât timp durează? Da, ne vom, la ora între 9 și 10, ne vom întâlni la gara fluvială la noi la Călăraș. Este o construcție nouă pe malul Borcei și va fi o vedere foarte frumoasă. Acolo se adună toți participanții? Acolo ne vom aduna participanții. După care vom face un traseu pe artera principală, pe arterele principale ale municipiului nostru. O paradă în mișcare. O paradă, da. Vom expune mașinile pe platoul din fața prefecturii, că ai fost și știi. Da. O să avem ca și noutate, cei de la Sedona vor veni cu niște roboți și vom face ceva de genul trecutul întâlnește prezentul. Vom pune mașinile interbelice în fața Palatului Prefecturii și vom avea niște roboței printre mașinile interbelice, după care vom vizita Palatul Prefecturii la noi, că s-a terminat și oamenii sigur vor fi încântați să vadă o arhitectură veche. Se poate vizita? Se poate vizita, da, îl vom vizita. Va fi deschis pentru tot publicul? Pentru tot publicul este deschis, dar acum vom intra noi, cei de la Retromobil. Probabil vor intra și dacă vor dori călărășeni de ai noștri, nu, că nu e cu taxă, nu e cu nimic. Vei mai organiza ceva pe platou acolo, vreun concurs, cum a fost în toamnă? Concurs de data aceasta nu vom organiza. Dar anul trecut ai organizat cu voturile... Da, votul publicului. Da, exact. Mașinile din Călăraș nu au participat ca să nu existe dubii și tu ai fost unul dintre câștigători. Nici măcar nu am fost cu mașina mea, am fost cu o mașină împrumutată. A fost, dar ai câștigat. Am câștigat, da. Păi de asta te întrebam, că poate particip și anul ăsta, știi ceva. În toamnă vom face cu... Deci în ediția de toamnă întotdeauna va avea un concurs. În ediția de toamnă vom avea acest. Mai avem o surpriză care nu vreau să dezvălui, că după aceea nu ar mai fi surpriză. Dar până la ce oră, sâmbătă, vor rămâne mașinile expuse pe platoul din fața palatului? Până la ora 15, 30, 16 mașini. După care mașinile vor pleca? Vom pleca spre Hotel Baden, unde ne vom caza. Și surpriza care... Nu trebuie să o spui. Care am zis că nu o spun. Ideea a fost a lui Emil de la restaurantul Partid din Lehliu, care de fiecare dată mă ajută, este lângă mine, e un om deosebit. Țin să-i mulțumesc mult. La Partid, parcă sunt. Da, la restaurantul Partid. La Partid, da. E cunoscut așa în zona călătorilor, pentru că și motocicliștii, da. nu? Da. E cel care vine cu futracul acela unde dăm o cafea, o apă și e mereu cu noi. Are și el un Trabant, sper să vină anul ăsta cu el, dacă l-a terminat. Ușor s-a conectat și el la... E virusat de mult. Nu-l lăsăm în pace. Și seara participanții, cei care expun mașinile eveniment, vor fi cazați, vor avea o serată, să zic așa, de cunoaștere, după care duminică la ora 10 vom pleca spre municipiul Slobozia. Organizați, da. Acolo o să ne aștepte poliția locală și poliția rutieră în locul stabilit cu dumnealor. Vom face și la ei o paradă pe
Matei Basara, mi se pare că se numește bulevardul lor. După care vom expune mașinile pe bulevardul Chimiei. Este un parc, e o șosea... Cam la ce oră preconizezi tu că mașinile... Pentru că asta o spun pentru cei din Slobozia care vor să vină să... Mașinile, cred că în jur de, după paradă, așa, în jur de 11:30 vor fi expuse acolo până la ora 15:30 maxim. Undeva la 3-4 ore mașinile pot fi văzute pe platou. Trebuie să ajungă și colegii noștri acasă, că nu se merge cu 130 la oră, se merge cu 60, cu 70. Din câte județe îți vin mașini? Cred că din 5-6 județe. Da. Păi este Ilfov, Constanța, Buzău, Prahova, Brașov. Brașov? Da. Vor fi surprize de mașini deosebite anul ăsta? Da. Nu vreau să le spui, dar vor fi mașini foarte rare. Vom avea... Marius Jitiaru va veni cu... Nu spune mașina. Da, nu spune. Dar sunt mașini care nu au mai fost prezente în eveniment la Călăraș. Adică pentru cei din Călăraș va fi ceva... Sunt noutăți. Sper că și tu vei veni cu ceva noutăți. Mircea... Da, cu bicicleta, da, că e Tohan nou. Sau ce, ai Pegas. Ca ceva istoric. Mircea va veni și el cu o mașină la fel, îl cunosc și pe el. Deci căutăm. Și cu timpul apar și mașini noi la colecționari și e frumos să le expunem. Dorin va veni și el cu o mașină, nașul meu. Muscle Car care și l-a achiziționat de curând. Da, sper să ajungă cu ea. Dana, soția? Nu, Dana va veni cu... Dana va veni. Dorin, vedem cu ce va veni și când va ajunge... O să la ele de obicei apar tot felul de situații spre Călăraș. Da, el, nu știu, e mai norocos el. Am înțeles. Îl urmărește norocul pe Dorin. Cu toate că are cu ce veni, că deține o colecție frumoasă și deține mașini frumoase și rare, dar mereu de obicei apar surprize. Gândește să ajungă cu una și de fapt ajunge cu alta. Exact. E omul surprizelor. Da. E haios în felul lui. Evenimentul, de fapt, e structurat pe 2 zile, o zi Călăraș, o zi Slobozia. O zi Călăraș. Cred că, ceva unic pentru evenimente, ca același eveniment să fie împărțit în 2 orașe apropiate. E ca cum se organizează acum campionatul mondial sau european, nu se mai organizează într-o singură țară. Da, exact. Se organizează în mai multe țări, cam așa faci tu evenimentul de anul ăsta. Un drum de poveste. Dar se va numi Retroparada de primăvară de la Călăraș. Nu, Călăraș Slobozia. Călăraș Slobozia. Da, am dat denumirea și Slobozia. Dar Slobozia, județul Ialomița, are vreo secție? Are vreo... reprezentant? Au reprezentant? Da, sunt... chiar a venit, acum vreo 3-4 ani, a venit un băiat de la Amara, are o mașină, a venit la noi la Călăraș, cred că a venit de vreo 2 ori. Dar în Retroparada toamnei de anul trecut am mers și am vizitat noi o locație care nu e deschisă publicului, ci acum mașinile... Aia e în județul? Este în Ialomița, este a unui francez care are 10 inimi de român în el, Arno. E un muzeu, de fapt, acolo. Da, ce are și numai istorie românească. Deci dar de ce nu e deschis publicului? Ai idee? Nu, adică mie mi s-a părut... Vrea să facă, Arno, am înțeles de la el, să facă un muzeu la București, unde va expune mașinile lui, dar și mașina ta, gen... Dar nu e doar despre mașini la el, pentru că el are o poveste despre tot ce a fost comuniste. Da. Exact, adică de la telefoane, tăblițe de pus pe perete, cărucioare de copii, motociclete. Adică e un muzeu, zici că e un muzeu la perioade comuniste, efectiv, ceea ce nu există. Eu până la el nu am știut și cred că mulți nu știu că a existat și Dacia Ina. Un lăstun mai bun. Are el Da, are el. La fel nu am știut până la el că Wolsit, după Revoluție, a făcut triciclu pentru piața germană. A făcut vreo 60, spunea, și dintre care unul a ajuns la el. Triciclu e acea motocicletă gen, cu 2 roți pe spate, o roată pe față. Exact, da. Și produs în România. Produs în România la Wolsit, cu motor de Wolsit.
Noi nu știam de așa ceva. Nici eu nu știam. Tot la el am aflat și Da. eu atunci. Exact. E pasionat de tot ce e lucru românesc. Are mașina aceea de Formula 3 a lui domnului Ijescu sau cam așa, care ne-a prezentat-o, Da. a pornit-o. Niște Da, lucruri foarte rare. Foarte Și multe, e păcat să nu foarte facă... multe lucruri adunate de el, adică care, pentru mine, care am prins și eu, copil fiind perioada comunistă, deja uitasem de ele. Da. Și când am văzut acolo, abia atunci mi-am adus aminte, pentru că uităm, adică efectiv uităm Exact. cu ce am folosit în perioada aia și el a reușit să aducă, să zic așa, la viață și să le prezinte în continuare copiilor din ziua de azi care nu știu ce înseamnă. A venit la mine la Călăraș prin martie și venea de la obor din București și avea triciclete de alea pe care mergeam noi. Da? De copii Și mici. a avut și la el, da. Și le ia și le restaurează. Le vopsește, le face și dacă te uitai, treceai pe marginea, tu veneai un gunoi. Dar el le-a luat și le restaurează și le face. Și chiar avea la el, când am fost la Sopema acolo la dumnealui, foarte frumos a fost. Dar e surprinzător de să vezi un francez care Da. trăiește în România de vreo 30 ceva de ani, nu, Da, să-și dorească să facă ceva care el nu a prins și nu... Exact. Adică pentru români, clar, pentru o mare majoritate a celor peste 40 de ani sunt lucruri care le știu și un francez să-și dorească să arate de fapt acea istorie comunistă care noi acum o renegăm și... bună, rea, am trăit-o. Exact. Am învățat, oamenii au făcut copii, oamenii s-au îndrăgostit, oamenii au mers la cinema, deci asta e perioada, așa a fost. Nu... Da, noi mult timp am renegat-o, aproape că ne doream să o ștergem din istoria clar, noastră. am aruncat tot ce a fost. Și ai văzut ce frumos scria pe magazia aceea, tovarășul Lenin ne învață cu dracu să muncim sau nu mai... Da. Și el nu a stupat-o cu lavabil, cu astea. Da, a scos-o în evidență. Păstreze, Da. Ai văzut că l-ai cunoscut și pe Salvatore. Țin minte când l-am cunoscut, trebuia să vină la combinatul de hârtie la noi să facă o mentenanță la utilaje acolo. Și el credea că în România se vorbește cum e în Ungaria, în Polonia, o amestecătură de slavă cu germană, cu... Și când a venit, chiar țin minte expresia așa, și când am ajuns în România și am văzut ce oamenii frumoși, ce oamenii curați, ce oamenii deschiși la suflet, zice, m-am îndrăgostit pe loc de România. Bine, și limba dădea posibilitatea să se simtă un pic ca acasă. Nu? Ai văzut ce frumos povestea și ce fascinat stăteai când povestea cu mașina, cum a ajuns la Napoli. De oricum și el, pentru el e o aventură, fiecare ieșire cu una dintre mașini. Da. Ceva trebuie să... Și el e pasionat, are foarte multe mașini la el în hală, acolo la... Dar poate filmăm o dată acolo să arătăm. Da, trebuie să renoveze el, că mai sunt unele în anumite... Are foarte multe lucruri vechi. Strânse. Da. Și el e pasionat. Dar acum mai e în Călăraș sau... E în Italia. E în Italia? Momentan, da. Va veni la eveniment? L-am invitat, l-am sunat, nu, de fapt i-am scris, vedem dacă va veni. Așteptăm, că ne e dor de el. Am înțeles. Deci vor fi surprize. Da. La eveniment. Dacă și vremea, dar pe tine te-a cam ajutat Dumnezeu cu vremea, cam de fiecare dată ți-a... Da, sper să ne iubească în continuare. N-ai avut sezoane de ploaie acolo. Da. Ceea ce e unic e că, într-adevăr, evenimentul se desfășoară, de fapt, în 2 orașe. Exact cum ai spus tu, ca și Cupa Mondială. Da. Deja e un eveniment, chiar dacă ține 2 zile, dar o zi... Poate cei din Slobozia nu veneau la Călăraș. Sau poate cei din Călăraș nu veneau la Slobozia. Acum pot interacționa cu zona asta 2 reședințe de județ. Da. Și pentru noi. Pentru Slobozia va fi prima oară, da. Când va avea un eveniment de genul ăsta acolo cu sprijinul tău de la Călăraș. Da, nu numai cu sprijinul la toți colegii, că nu sunt eu singur, toată lumea participă. Dar cine a avut inițiativă? M-am gândit mereu, noi fiind un județ mai fără obiective turistice, așa, ești mereu pus în alertă să cauți, să mai schimbi, să mai aduci o noutate, Și, Doamne, stai așa că la Slobozia nu s-a făcut. Și zic, hai să încercăm să facem și acolo. Și am fost la domnul primar, în audiență, am vorbit, i-am expus,
M-am dus și am avut și 2 filmulețe pe care le-a pus pe ecran și am arătat ce facem noi la Călăraș. I-am spus, uitați, domnul primar de la Călăraș Dulce e mereu lângă noi, chiar nu a lipsit la niciun eveniment. Deci a fost prezent la fiecare eveniment și i-am arătat ce facem și zic, dacă vreți pentru locuitorii dumneavoastră să facem așa ceva, și foarte deschis, imediat a reacționat pozitiv. Eu sunt sigur că va fi o surpriză plăcută la Slobozia, pentru că va fi ceva care ei nu au putut să aibă acolo, mai ales că vine splituirea asta de eveniment în momentul în care deja evenimentul de la Călăraș adună destul de multe mașini și destul de multe mașini rare și frumoase. Da. Adică e într-un moment în care cei de acolo beneficiază de o muncă de o creștere, de 10 ani exact. La Călăraș și vor vedea mașini care acum 10 ani în Călăraș nu se puteau vedea. Exact, care sunt rare. Dar e fascinant să vezi o mașină din 1930-1932 că îți funcționează, că îți pornește în fața ta, că, de exemplu, am condus Fordul lui Nicu Tătăranu. Modelul. E din 1932 parcă și e total diferit față de mașinile vechi ale noastre, dar ca să-l urci pe unul care conduce o mașină actuală la una de aia, nu cred că poate să o conduc. Calci ambreiajul, bagi în viteză, calci ambreiajul, îi dai pe liber, iarăși calci ambreiajul, iarăși bagi în viteză, adică asta e povestea, asta e povestea, exact asta ne încântă cel mai mult când conducem o mașină clasică. Hai să repetăm. Deci 9-10 mai, Călăraș și Slobozia. Pe 9 la Călăraș, pe 10 la Slobozia. Așteptăm un număr cât mai mare oamenii, pentru că vor vedea lucruri frumoase. Pentru că e o lume deosebită, e o lume fascinantă. Și automobilul întotdeauna a fost unul din mijloacele de transport care a revoluționat omenirea prin micșorarea distanței între noi. Da. Emil, mulțumesc din suflet și că ai venit și sperăm să facem live și de acolo. Sigur, cum să nu? Câteva interviuri cu povești și cu oameni deosebiți. Te aștept cu brațele deschise, ca de fiecare dată. Mulțumesc că ai venit. Dragilor, urmăriți-ne, povești vor veni chiar din evenimentul de la Călăraș. Dați un subscribe, un like și dacă puteți să share-uiți podcastul nostru să ajungă la cât mai mulți pasionați și cunoscători. O zi frumoasă vă doresc!